150. Alt motiv. Toxicitate. Pune $1. Da. Da. Nu, mă jur. Nu. Am păstrat 50, atâta. Sunteți frumoși voi, mâncavași. Ești foarte șmecher, Hasan. Asta se numește toxicitate, nu? Ești foarte șmecher, domnul Iustine. Rasan deja a plecat, e fricuță. Să-mi dai de o pungă de semințe și mie? Băi, ce aveți, mă? Va nebunit Dumnezeu, ăsta îmi face post pentru limbaj, marcată, mi-au mutat 2 ore. Nu e problemă, îți fac și pentru O toxicitate. șpagă frumoasă. Nu-i nimic, frățiorul, nu-i nimic. Îți fac și pentru toxicitate acum. Nu te-am văzut pe buie. Nu-i nimic, nu-i nimic. Toxicitate.